Salut băi și fete și bine v-am regăsit la nou episod din Assassin's Creed Mirage, boys. Hai să continuăm de unde am rămas. Nici eu nu mai țin minte, știu că trebuia să investigăm un caz. Dar n-am mai postat de 11 zile sau 10 zile și nu prea mai am idee ce fac, ce nu fac pe aici. How exciting! What do you think frightened the great Ca scholar? de obicei, like acolo și... Fool must have imagined one Doamne of those ajută, mai departe. antediluvian creatures. He's an absolute disgrace. But where did he run off to? There's rumors of hidden passages beneath the House of Wisdom. Maybe he hid down there. I have heard the rooftop gardener mention these places, yes. What a colorful detail to include in my verse. The scholar by secret tunnels fled, chased by delusions of deities who want him dead. Serios. Parcă trebuia să-l asasinăm pe ăla, parcă nu mai țin minte. Nu mai țin minte nimic de misiuni. Stau cu gânciul în cap că m-a intrat figurile în mine, gen... Îi bedeam. Și doare capul, da. E ok, trecem peste, nu-i problemă de război. E ce trebuie. Suntem bine. Pot zic că acum am revenit, continuăm treaba, cum știm noi că e bine și, Doamne ajută. It's time for me to depart the House of Wisdom. Father has a fine carpet shop in Samara. He always wanted me to take up the family trade. A wise choice. Now, about any hidden cellars. Oh, yes, of course, forgive me. Now that you mention it, there is a basement hatch in the northwest courtyard. Thank you. Access the basement. Ok. Hai întâi pe aici. Gatekeeper. Those who came before are... The great scholar in the House of Wisdom. No. We are done. Again. The folly of poetry. No. Păi, lasă. Again. Are those who shall return. Correct. You may proceed. Dar nu mai ții minte să-mi bat piciorul. Am uitat cum se joacă, ești prost. Stai întâi să mă duc așa aiurea. Stai așa puțin. Bănuți. Și cam atât. Nu mai, băi, nu mai știu dacă e și fac ceva greșit să-mi bat piciorul. Nu mai... N-am mai jucat în cava jura voastră. Leșinat acum. E și dimineața, e și 6 dimineața când filmez. De obicei... Ca de obicei trebuie să plec. Asta zice și ție bine. Acolo în partea aia, aici degeaba dacă le sparge, degeaba le sparg. Salut. Asta nu pot să accesez, ba da. Pe aici ce este? Doar o celulă. Ok, nu mă interesează. E bine că a venit ăsta, că îi dau mare Armageddon acum. Spate am. Spate nu am. What? Așa. Era bine dacă băgați canalele vechi să se bage în cover, știi, gen. Se pună în cover.
What? Your own mother won't recognize what's left of you. Huh? El practic se pune cover cumva, dar nu cum trebuie, știi? Am zis că fac ceva, dar lasă așa. Stai mai jos, mai ratat. Don't worry. Te-am liniștit, da? Da, mișto așa. Mamă, ce se întâmplă acolo? Mâncați sufletul. There is a deep wrongness here. A reek of rotten iron. Those robes might help me get closer to Father. What have they done to these people? Uite-mă. Poor guy will not need this anymore. This should help me blend in. A, e unul dintre... Gata, mi-a dat aminte. A, ok. Deci dacă folosesc deghizarea asta, ok, nu o să mai fi detectat așa mult. Bă, interesant. Adică nu o să fie detectat deloc, acum vedem cum o să fie, știi? Și dacă și afară se întâmplă așa, dar vedem. Next subject! In here, now! Gata șefule acum. There are horrors here, but the most terrifying thing is that I have seen it all before. Somehow. Who dares meddle with my great work, killing my allies and spoiling my Cred că avem un boss fight ceva. It looks like the handiwork of a trained assassin. Must be some faction in the round city, or one of those jealous broods in Shaka. These killings were too subtle for mercenaries. No Nu poți să-l asasinezi pe ăla din stat? Once I understand how the mechanism works, I will prove myself to Al Bahamud. In here, Lackwit. I still can't believe we might have caught you that. I know you don't get angry. You are new, aren't you? I don't recognize you. Ce spune clepsidra aia din spatele meu? They promised you Dar n-au gold nicio when treabă, you mă. volunteered, yes? No matter. What you are about to behold surpasses all worldly riches. Don't be afraid. Are you afraid? Nu mai pot. Îmi tremură ouăle de frică. This is my great work. I call it Arua. It will take you on a journey to another realm. Why did the first ones leave this world behind filled with fools, I wonder, and make so few of me? We call this the House of Wisdom, but its foundations are unsound. For beneath the House of Wisdom lies the Dungeon of Ignorance, and upon such dark secrets we build our philosophies.
Science is the noblest purpose. Knowledge is the greatest power. No. No? Then what? Justice. E bună treaba asta. This may be the place. It may be here where lies absolute knowledge. It is not how I remember it. Behind the doors, it looked brighter. But in the end, all we see is darkness. Ăla în Japonia, Assassin's Creed-ul ăla în Japonia, cred că o să fie mișto rău. Ăla cred că o să fie mișto, cred că o să fie ca un fel de Ghost of Tsushima. 100%. Opa. Mamă, să moară băieți. I need to get out of here. Get back to the bin. The Blood of Demon. N-am nimic de luptat. Ok, skill, stai puțin. Skill. Avem așa, counter roll-ul, care îmi place. Focus boost, să încarcă mai repede. Extra tool capacity, ok. Pickpocket master. Enkidu, așa, nu mă interesează. Eagle sense, nu. Să mergem pe așa, după aia să mergem și pe alte treburi, că... Oricum, dacă ai contract și ți le faci... Nice. Dacă faci contractele... Mai trebuie un shard, mă, trebuie să stau să cad, dar nu m-am mai jucat deloc niciun joc. M-am jucat... Mint, ba da, m-am jucat. Unde mă, ce stă ăla? M-am jucat... Am Resident Evil Revelation, primul Revelation. Acum mare parte le-am cumpărat pe toate, gen le avem cumpărate și... No question about it. Fazil was neck deep in the order. Și acum... The scholar's notes. He believes in these ancient beings. Aș vrea să le iau și pe alea vechi și să le iau, dar acum văd, mă gândesc că acum le am numai pe astea mai nouțe, să spun așa, știi, care le poți juca, nu alea din 1900 toamnă, de exemplu ăla 2-ul, ăla vechi, primul joc. Bun, stai că deja aveam trec pe misiune și eu s-a ratat, stai puțin. Și mai am două... Cred că astea două ar fi și aia e... Da, 100% și cam e GG cu joc. Nu știu, cred că nu mai avem așa de mult din joc. Trebuie să mă uit să văd unde am ajuns. Nu pot să-mi schimb și eu... Ăsta, costumul? Nu cred că are rost să-l țin acum. Da, mă, dar mai vreau costume, mă. Mai vreau costume, mă, frate, mă. Și mai trebuie și un shard. Materiale am destule. Băi, știi, nu înțeleg. Dacă puteți să upgradezi mai mult, mă, gen. Știi?
light of recent allegations of corruption against certain parties. Dacă puteți să te upgradezi mai mult, gen cum era în Valhalla, cu levelul... Da, dar vezi că ei nu au făcut să ai level, că aici nu mai e level. Aici nimeni n-are level, e... exact ca alea vechi, știi? Pe aici. The guards will be ever vigilant. Da, e în puii mei. Hai să mergem repede la misiune. Da, cam v-am zis, în mare parte jocul ăsta e exact ca alea vechi, numai că e un joc modern, gen, știi, pe treaba veche, numai că e modern, asta e toată chestia, dar mai trebuie lucrat și sper că din Japonia, ăla setat în Japonia să fie ce trebuie, știi? Eu asta sper. Dar acum vedem. How did you find this place? Easy. I just followed the trails of blood. You should not be here. Do you talk to him? Sometimes. Yes. But he does not answer. I do. We have drifted apart since that day. But what we have seen back at the palace, this light, these sounds, you cannot have possibly forgotten. Unlike you, Nihal, I keep the past in the past. You call yesterday the past? And this Jinni of yours, this repulsive shadow that crushes your chest, has it crawled back into the past too? No, it is still here. Sometimes, even in the day, I feel its breath on my neck. The nightmare invades the real world, or has always been part of it. This is part of your reality, Basim. I am a part of your reality too. I am your past. Tell me, will you leave me there? In the dark corners of your memory? I will not. Now, if you could invent a mechanical rug sweeper... Am un mecanic. Basim. It is done. And how did it all play out? I'm afraid this is a tale for another day. We will save it for one of our campfires. You have done well, my friend. Better get back to my work. You know how easily I get bored. Thank you for what you did, Basim. It is the truth. You have done well. One last thing. Arib. Was she involved? Not that I know. But we must remain vigilant. No. Te грабурит. Sotul ăsta niște contracte, nu? Ia să vedem ce spune ăsta. I would like to ask you something. Please, Tabi de go ăsta. ahead. What can you tell me about Ahmad ibn Musa? The son of a famous astronomer, Ahmed and his brothers excel at mathematics, invention, and scholarship. Together,
They wrote the book of ingenious devices, describing their wonderful clockwork automata. What made him join our cause? The Banu Musa were once close to Al-Mutawakkil, but grew disgusted with the Abbasid Khilafah. What happened? They refused to discuss it, so I cannot say. There are many reasons to be disgusted with the Abbasids. Was there anything else? Da, i-am What mai is zis. important in Abbasiya? This district is the heart of learning in Baghdad. All Uitați-vă the un pic world's că... knowledge can be found here. Any key places to investigate? Follow the Da, și trail, lumina aia. wherever it leads. Besides the House of Da, e Wisdom, bine. there are other vital landmarks. Be sure to visit the four markets, the observatory, and the Dome of the Earth. I remember the observatory well. I met the great astronomer Al-Khwarizmi there when I was young. Excellent. Finally, if you need to soothe sore muscles, a steam bath at the splendid hammam of Abbasiyya is a joy. After a night of clambering across rooftops, that sounds good. Was there anything else? Tell me more about yourself, Tabit. Me? Not much to say. I love poetry. Is that enough? Come now. Do not be so modest. As you wish. I come from Nubia, a dry land south of Egypt. My father sent me to Cairo to study Islam. There I learned a fiery sense of right from wrong. And the corruption in Cairo was very, very wrong. We revolted. Our revolt failed and I fled to Baghdad. The Hidden Ones took me in and... here I am. Someday you should tell the whole tale. Was there anything else? Nu mai este nimic. Thank you, Tabit. That is all for now. Ok, stai puțin, hai să vedem ce mai avem acum. Ce urât e pe verde. Nu e chiar așa urât de fapt. Asta e ok pe culoarea asta. Asta e ok pe culoarea asta. Poate o să-l folosesc, dar nu acum. Da, nu mă interesează. Eu am deja ce-mi trebuie, sincer. Nu stai eu acum să... Investigation, ia să vedem. Nu pot să umblu, nu pot. Înseamnă că trebuie să mă duc la astea. Avem astea două cazuri. Mai avem și aici n-ai cum să mai accesezi nimic, aici am terminat treaba. Astea side mission și asta la fel. Deci un lead aici și aici va fi la fel 1. Înțelegeți? Uite. Și asta e the big one. Deci ăștia doi aici și ăla e jocul. Hai să vedem unde trebuie să mergem aici. Am fast travel, mă doare la bască. Hai să o dăm. Forță. Mă, dar ce se vede așa, mă, gen, uite, vezi, parcă s-a schimbat un pic. Uite așa, uite ce clar, ce detaliate, mă. Nu stat niciodată să mă uit așa pe jos, să văd ce detalii are. Da, deci nu mai avem mult din joc. Nu mai avem mult din joc. Mai avem puțin. Și terminăm. Oricum am chef așa de niște Valhalla, sincer vă zic. M-a jucat așa niște Valhalla forță rău. Let us move. Follow me. Ever thought you would return here? To Karch? No. Much of my childhood was spent along these streets. Finding friendship with rats and roaches. Some memories are good. Most are bitter. Memories only serve to distract us. The Order has spread their influence into every crack in the city, turning Baghdad into their farm. That will change. Responsibility lies heavy on our shoulders. The Order's blight falls over Karch, and we are the only ones who can cure it. How has Rebecca been adjusting to Karch? She does not like the politics, but she has to fulfill her duty. Karch is an acquired taste. Businesses at each other's throats. The obsession over money. Perfume.
People here are happy to be lost in their own paradise. A paradise that can only be afforded by the wealthy, and often corrupted. Ce făcăi, mă, se bate? Da una la găina asta să moară băieți. O decolez. Hai, basim și tu, dacă tot așa. Hai zic. Mai râdem și noi mai alea. Bună ziua. Să trăiți. Haluma, haluma. Maluma baby, direct. Dacă încep odată să fug să mor de nou... Praf. Praful fac. Welcome back to Kar. Spice still clings to the air. What was it like? The first time you took a life? I barely recall. It was a man I used to know well. Before all of this. Before the Hidden Ones. You do not remember? My memories are buried next to him. I refuse to let his death hunt me. The way his breath hunted me when he was alive. I won't let the past define me. This is why I now consider myself the daughter of no one. If we do not quell the storm within us while awake, it takes us in our dreams. Like with you and your Jinni. Da, dar nu e mai diferit. Now, the souk. Like Rebecca said. The souk! Some guards came through recently. Breaking bottles, smashing crates. What caused this aggression? Let's find out. I've also heard they're seizing foreign goods. Mostly from the East Road. The East Road? I believe I know someone who can help. It has been an age. Hopefully he is still around. I would be happy to see him again. Do not let nostalgia cloud reality, Bassam. I will not. I know nothing stays the same. It has been some time. I wonder what has changed around here. Maybe I could first pay an old friend a visit. Aici sau aici? Bă, care e mai aproape de noi? Aici mergem. Hai da. Cred că puțin că miros și urât. She's done for. She should have paid them off the first time they threatened her. Do you blame her? I find myself on scraping. Unde să mă așez și eu? Am vorbit și eu, să mă așez și eu ca să ies cu Business is not easy. Broken. Completely Ca doar destroyed. ascult așa, în gen. Those guards, they know no mercy. This is nothing. Do you know what they are doing to the perfume merchant? This is taking too long. I have somewhere to be. This is hardly worth the coin they pay me. Cut off the finger. Maybe that will loosen her coin purse. Focus am. Două bucăți, nu-i problemă. Trebuie mai sus, mă, un pic, stai așa.
Bă, da, greu, da, rapid, mă, sare, mă. Puțin că vreau să sar. Vreau să sar direct în cap și îl sare pe obiect. Stai puțin. Stai puțin, mă. Nu! Problem? E bine și așa, nu-i problemă. Oh, thank the deities. And thank you. Și ce să-i folos? Te-ai mort deja. You saved me. Păi? What did you do to incur such aggression from the guards? I did nothing. I'm only short of coin. Business is business, but I do not have the means to pay their tax. Asasinare pe care am vrut eu să fac se face altfel, da. Times, they have increased the coin requested. Therein lies the trouble. Trebuie să stai să te chinui 7000 de ani. Mostly for people like us who are not from here. Trebuie să mi le upgrade decent ca să le am We find it's să dau mai hard mult to damage. feel safe in Kach. I have a Mai shipment ține that's că trebuie late. să fac. Și I tot fear my puteam să goods and pun două camels deodată, dar nu mai might have ține been cum. seized by the guards. They should have arrived with some merchants bound for the Dairat Amal. If I could ask a favor, my friend, please look for them. Very well. They should be along the road that leads to the south gate of Baghdad. Ah, I might catch them at the watering hole along the southern road. Thank you, Saidi. The road beyond the south of Baghdad. See if I can find those stranded merchants. Mamă, unde e asta? Să moară băieții, hai că avem de mers, boys. Avem de mers. Avem treabă, mă. Hai să vedem ce se întâmplă. Cam same shit. Am păcălit vreo 200 de metri. Am păcălit, cred că pe mine. Că mergi pe ciur. Hai să trăiești. Îmi dă foarte mult, mă, și trebuie să ți-l faci rapid. Salut! Na. Hai că luți mai repede, așa, tati, ha. Bă, e bine cu calul ajungi rapid, știi, gen. Oricum nu e mare harta, cum era în Odyssey, în Origin, în Valhalla. În Valhalla nici nu mai spun, ești nebun. Și de Odyssey mai am așa chef să mă joc, gen, să văd treaba e cu Poseidon, cu... Dar l-am șters rapid, n-am stat să mă... What do you see, Enkidu? That camp must be where the merchants are. N-am stat să mă mai prostesc să mai mă joc. Am zis, bă, îl termin și aia e, știi, mai repede, dar... Nu pot să fie. N-am avut chef să mă joc. The merchants should be down this road. Perhaps near a ridge for shelter. What do you see? Halt! Hugo! Assalamu alaikum. I was sent by a friend of yours who was worried for your safety. As you can tell from the horse's head,
She was right to be. We do not know what to make of this. Let me help. Perhaps I can find out what happened. We would be grateful. The culprit must have left a clue. Footprints. And a blood trail. The horse's head was carried to the center of the camp. My horse, my sweet lagoon. Malaka, who would do such a terrible deed? Do not cast your eyes on me. I did no such evil. Was this your horse? He is claimed by Hades now. Not only do I have to worry about Baghdad's ridiculous thirst for coin, now I must be concerned about my livestock! Malaka. Rest in peace, Legum. Legum, bă. Hai mă, ce nume e ăsta la calbă, lasă așa. Să bag joc de calmă. What happened here? It happened in the dark of night. I could not see well, but I saw someone. I think. I cannot be sure. Și mai trebuie să fie un clue. De aici. I think I know what happened. This is a work of intimidation. Someone is trying to prevent your arrival. Who? Who would do such a thing? I have no enemies, no bad blood. There could be worse fates if you continue down the road. Let me escort your crew to the gates. You would do that for us? Shukran. God bless you. Quickly, get us away from here. Not yet. Hold on. There is something I must do. What? All right. But mind you, we're easy pickings here. Please, hurry. Boys, noi o să facem asta în episodul următor, deci nu uitați de un like, un share, subscribe și da, ne auzim data viitoare. Pa, pa.